Bine v-am regăsit, stimați telespectatori, la un nou pașaport cultural, aici Alba Carolina TV. Dacă data trecută dialogul nostru a fost purtat cu un profesor al zilelor noastre, de data aceasta vom stărui puțin asupra vieții, activității și operei unui mare dascăl al școlii și al neamului românesc. Mă refer aici la istoricul, profesorul, academicianul, literatul, într-un cuvânt, polimatul Nicolae Iorga, considerat de unii cel mai mare istoric al neamului românesc. Dacă această afirmație este corectă sau nu, rămâne să stabilim pe parcursul discuției noastre, discuție pe care o voi purta alături de bunul meu prieten și coleg, invitatul nostru, domnul profesor Cosmin Caldău. Bine ai venit, Cosmin, alături de noi! Bine, bine te-am găsit, Mihai, și bine v-am găsit pe voi, cei care ne urmăriți. Îți mulțumesc mult de invitație și îmi face o deosebită plăcere să discutăm astăzi despre această personalitate care a însemnat Nicolae Iorga. Pentru început, îți propun să povestim puțin despre rădăcinile lui Nicolae Iorga. Anul acesta se împlinesc 150 de ani de la nașterea sa și în siajul acestei aniversări mi-am propus să realizăm emisiunea noastră. Îți propun ca pentru început să vorbim despre rădăcinile lui Iorga. Unde s-a născut, în ce familie s-a născut, unde s-a format, în ce perioadă și așa mai departe. Da. Cum spuneai și tu, începem să vorbim puțin despre rădăcinile sale. Deși el, Nicolae Iorga, nu considera că avea rădăcini grecești, s-a vehiculat foarte multă vreme că ar fi avut origini grecești. El nu a admis acest lucru, nu l-a acceptat niciodată. Însă rădăcinile lui se duc undeva mult mai departe de țara noastră, în zona Pindului, Macedonia, de unde aceștia ar fi venit spre România, da? Cel mai probabil. Iorga afirma cu tărie că se trage din scriitoarea Elena Drăghici și din vornicul Iordache Drăghici. Acestea susținând că ar fi originile sale. Deci, origini destul de îndepărtate, să spunem așa, da? Nicolae Iorga, cum ai spus și tu la început, a fost într-adevăr un polimat. Referindu-ne la biografia sa, Nicolae Iorga s-a născut la 5 iunie 1871 în orașul Botoșani, din tatăl Nicu Iorga și mama Zulnia Arghioropol, care, după cum spuneam, s-ar vehiculat că ar fi avut origini grecești. S-a născut într-o familie cu doar doi copii, Nicolae Iorga și Gheorghe Iorga. Tatăl său avocat, iar mama de asemenea dintr-o familie destul de bine pregătită din punctul acesta de vedere. Ca și copilărie și adolescență, Iorga răspune chiar și din autobiografia sa, a avut o copilărie și o adolescență presărată mare parte de sărăcie, pentru că la o vârstă destul de fragedă, el și împreună cu fratele său Gheorghe rămân orfan de tată. Iorga avea o vârstă de 5 ani când tatăl moare de o boală necruțătoare, neașteptat pentru familie, pentru soție și pentru copii în același timp. De aici Iorga ia mai departe acest lucru cu oarecum îi va marca, ca să spunem, mai departe existența, adolescența și copilăria. Ai spus aici să vorbim puțin și despre formarea sa, care au fost etapele formării sale. Iorga, bineînțeles, ca orice ce copil, a parcurs etapele normale. A făcut școala primară, școala elementară, cum era pe atunci, și gimnaziul în orașul natal, la Botoșani, unde încă de mic s-a remarcat ca un copil fenomenal, un copil cu abilități deosebite față de ceilalți elevi din Botoșani. La vârsta de 6 ani deja citea literatură franceză, la 13 ani reușește să publice primul său articol, și să continuăm până la vârsta adolescenței când absolvă universitatea, facultatea de litere. Da. Tot legat de formarea sa, putem aminti câteva episoade importante. Este vorba de episodul în care Iorga
este pus de unul dintre dascălii lui să țină o prima sa lecție de istorie în fața colegilor săi. Cred că, dacă nu mă înșel, era undeva prin clasa a patra, primară, la Botoșani. Mai departe, anul 1886, în formarea lui Iorga, cum afirmă și el, a fost catastrofa vieții mele de școlar. Este amintit aici episodul în care este sancționat de conducerea școlii pentru că nu salută un profesor. Acest lucru îl va marca pe Iorga, însă, spre surprinderea lui, va fi susținut de profesorul de română, Nicolae Răutu, care îl spunea Iorga, mă onora și mă îndemna să mă depășesc. Bun. La liceu, Iorga, când intră la liceu, la Liceul Național din Iași, din toamna anului 1886, Iorga se afirmă cu abilități și cu afinități spre istorie și limba elină, pe care el deja o cunoștea destul de bine. Și aici este îndrumat de profesorii săi de istorie și de limba greacă. La liceu, din nou, ne confruntăm cu un episod destul de interesant în sensul ăsta, pentru că foarte mult pasionat de citit, Iorga neglijează orele și citește în timpul orelor, fapt pentru care, intrat cu bursă la Liceul Național din Iași, își pierde această bursă, este sancționat, își pierde bursa și va trebui să susțină meditații pentru a-și întreține fratele și mama, a ajuta cu veniturile. În ciuda acestor dificultăți, el reușește să își absolve examenul de bacalaureat, comedie destul de mare la acea vreme, 9-24, fiind printre premianții clasei. Da. Lucrul ăsta îl afirmă foarte mult pe Iorga, pentru că imediat în toamna anului 1888, când absolvă liceu, el se înscrie la Facultatea de Litere de la Iași, în cadrul Universității de la Iași, secția Istorie-Filologie, unde este imediat luat sub aripa sa, ca să spun așa, de marele istoric Alexandru Dimitrie Xenopol, care va fi și îndrumător mai departe în activitatea sa ca student. Văzându-l abilitățile sale de istorie și de cunoștințe în limba latină și nu numai în literatura franceză, Alexandru Dimitrie Xenopol face demersuri către conducerea universității ca Iorga să-și susțină examenele într-un singur an, lucru care nu se mai întâlnise până la acea vreme. Iorga, se suspinderea tuturor, reușește acest lucru, își susține și lucrarea de dizertație cu tema pe literatura grecească, sub îndrumarea lui Dimitrie Xenopol, cum am spus, și reușește să obțină această calificare, ca să spun așa, magna cum laude. Lucrul acesta îi deschide drumul către o mare afirmare în plan cultural și științific lui Iorga. Pentru că, la vremea aceea, pentru toți studenții emeriți cu rezultate foarte bune, Ministerul Educației a Regatului României oferea o bursă de studii în străinătate. La insistențele lui Xenopol și a lui Ștefan Vârcolici, cei care l-au văzut și afirmau despre Iorga că este un om minunat, un geniu. O tânără speranță a istoriografiei. Exact, așa și este. Și așa și a fost până la urmă. Reușesc să fac aceste demersuri și Iorga să obțină bursa de studii în străinătate. De aici începe o nouă etapă în formarea lui Iorga. După cum știți, face 2 ani de studii practic, la școala de studii practice, studii înalte de la Paris. Apoi, în 1893, pentru a-și încununa toată activitatea sa de formare, ca să spun așa, se înscrie la Universitatea a studiile de doctorat în cadrul Universității de la Berlin, în prima parte, în luna mai, apoi se va muta și acolo și unde va și susține lucrarea de doctorat la Universitatea din Leipzig, luându-și titlul de doctor, culminând toată formarea sa intelectuală, ca să spun așa. Mai trebuie să precizăm și faptul că în toată această perioadă Iorga și-a
creionat, să spunem, primele contribuții istoriografice, perioada da. Petrecută în străinătate la Paris, la Berlin sau la Leipzig, a fost încununată de o bogată activitate în arhivele care existau exact. În acele localități arhive pe și care Iorga le-a cercetat, unde a găsit documente referitoare la istoria românilor, mai ales la biografia marilor noștri voievozi. Acesta le-a prelucrat, le-a pregătit pentru editare, parte le-a folosit în acea primă perioadă a vieții sale, mai apoi în restul activității. Așa cum am spus la începutul discuției noastre, viața lui Nicolae Iorga într-o bună măsură s-a concentrat în jurul catedrei universitare. Odată întors acasă, în România, el ocupă o catedră universitară. Și te-aș ruga să ne vorbești puțin despre această latură, să spunem, a activității lui Iorga, despre latura academică, da. Universitară academică. După absolvirea doctoratului, Iorga în 1994 se va reîntoarce în țară, unde va fi, hai să spunem, chemat la catedra de limba latină în cadrul liceului din Ploiești, unde va sta o vreme, după care încearcă să devină profesor universitar în cadrul Universității din București, lucru pe care reușește numai unui examen, unde obține o medie destul de mare, 9-19, devenind profesor universitar în cadrul Universității din București. Aici unde și va urca în treapta ierarhică și va deveni și rector al acestei universități. Ca și om academic, el se va remarca, cum ai spus și tu, prin o serie de studii foarte importante ca și rector al Universității din București. Pe lângă activitatea de la catedră, Iorga a simțit nevoia să completeze informațiile pe care le transmitea studenților săi cu alte informații referitoare la domenii conexe obiectului de studiu istorie. Astfel s-a născut Universitatea Populară de la Vălenii de Munte. Iorga își cumpără o casă la Vălenii de Munte, unde în 1908 deschide această universitate populară. Și în fiecare vară, în această casă, erau organizate cursuri pentru studenții Universității din București și nu numai, pentru că la un moment dat la această instituție școlară, să-i spunem, la cursurile acestei instituții școlare au participat și studenți din Moldova sau din Transilvania și Bucovina. Te-aș ruga să ne spui câteva cuvinte și despre acest proiect al Universității Populare de la Vălenii de Munte. Ai amintit foarte bine aici de acea instituție a Universității Populare din Vălenii de Munte. Este vorba de o școală de vară, da, cursuri de vară, da, care Iorga, cu ocazia împlinirii a 60 de ani de la Revoluția Munteană din 1948-1949, se gândește că ar fi ideal crearea unui astfel de proiect în care să fie atrași nu numai studenții din țara românească, ci și cei din Transilvania și de ce nu și cei din afară, din provincia Bucovina, de exemplu. Acest proiect a fost îmbrățișat cu entuziasm de marea majoritate a profesorilor conferențiari care, o să vorbim puțin un pic mai încolo, să amintim câțiva dintre ei, vor activa în această universitate și studenții. Ai spus și tu foarte bine, studenți care nu veneau numai din provinciile românești, veneau și din afară. Da? Această universitate a strâns pe lângă studenți, să spunem, din Polonia, din Cehia, studenți veniți chiar din Bulgaria, da? Studenți din Serbia, chiar și Slovacia, deci din spațiul, hai să zicem, în care se aflau sub stăpânirea austro-ungară, au venit și au îmbrățișat acest proiect al lui Iorga. Alături de aceștia veneau și oameni cu renume în istoria noastră. Vasile Purvan, da? Vasile Borghia pe poezia populară, Ion Cantacuzino, celebru medic savant, de asemenea Ion Răducanu pe limba greacă sau Vasile Purvan, cum a spus, pe filozofia antică. Da?
Ce era interesant la acest proiect? Nu erau ca niște cursuri normale, cum se susțin astăzi universități, ci mai degrabă Iorga urmărea prin această universitate crearea unui climat prielnic discuțiilor libere între profesori, conferențiari și studenți pe anumite teme de istorie, de poezie populară românească, de filozofie, geografie sau chiar geologia din ceea ce privește spațiul nostru românesc. Da? A fost un proiect, cum vă spuneam, îmbrățișat de toată lumea. Văzut ca o idee inedită, ca să spun așa, pentru spațiul românesc, și lucru foarte interesant este că pe lângă studenții care veneau, au venit aici și foarte mulți profesori savanți cu renume mondial. Au îmbrățișat cu drag cultura românească, au văzut frumusețile țării noastre, nu numai zona Vâlenii de Munte, au îmbrățișat ideile lui Iorga și au răspândit și mai departe peste hotare aceste idei a lui Nicolae Iorga. Cu permisiunea ta, i-aș aminti printre profesorii care au participat la cursurile Universității Populare de la Vâlenii de Munte și pe sebeșanul nostru, pentru că am omis la începutul discuției noastre să spunem că ambii venim de la Sebeș, pe sebeșanul nostru Victor Rot. Un istoric, un specialist mai puțin cunoscut în istoriografia contemporană, un istoric de artă, considerat cel care a pus bazele acestui domeniu în ceea ce privește arta săsească din Transilvania. Și el a participat, în virtutea relației de prietenie pe care a legat-o cu Nicolae Iorga, a participat adesea la cursurile Universității de la Vâlenii de Munte, susținând prelegeri despre arta sau arhitectura săsească din Transilvania. Între cei doi, așa cum am spus, a legat o frumoasă prietenie despre care probabil vom vorbi în cadrul emisiunii noastre cu altă ocazie, pentru că sunt multe momente legate de această prietenie. În continuare, te-aș ruga să ne vorbești puțin despre vocația de ctitor a lui Nicolae Iorga. Ca profesor, ca membru al Academiei Române, Iorga s-a ocupat îndeaproape de înființarea unor instituții cu profil academic. Instituții care, în parte, funcționează, rezistă până în zilele noastre și sunt cunoscute pe plan național cât și internațional. Să vedem ce instituții a creat, instituții academice a creat Nicolae Iorga. Da, aici ai spus foarte bine. Pe lângă formația sa academică și realizările sale, Iorga a și fost, cum ai spus, un ctitor de instituții, de cercetare istorică. Da? Aici ar fi câteva instituții care activează și astăzi, sub egida Academiei Române, da? Cel mai important for cultural din țara noastră. Aș putea aminti aici Institutul de Studii Sud-Europene. Prin acest institut, care a fost creat de Iorga la inițiativa sa în 1914, prin colaborare cu arheologul Vasile Pârvan, geograful Gheorghe Munteanu Murgoci, a urmărit să studieze oarecum printr-un caracter interdisciplinar tot ceea ce înseamnă partea de lingvistică, istorie, etnografie, antropologie din spațiul sud-est european. Adică aici înglobând și peninsula balcanică. Adică cultura vecinilor noștri, limba lor, istoria comparată a popoarelor balcanice, printre care și, bineînțeles, poporul nostru. Cum spuneam, elemente de folclor, elemente de poezie, au fost de asemenea elemente de lingvistică studiate de aceștia. Acest institut a continuat activitatea multă vreme, până în anul 1940, când, o să vorbim noi mai pe sfârșitul emisiunii, Nicolae Iorga este scos din scena istoriei noastre, după care institutul este reînființat în 1963 și care continuă să activeze și astăzi. Un alt institut creat de Iorga este Institutul de Studii Bizantine. Da? Institutul de Studii Bizantine activează și în prezent prin congresele acestea de studii bizantine. Iorga a fost pasionat oarecum de ce a însemnat civilizația bizantină, cum a apărut, cum s-a dezvoltat și în cele din urmă cum a dispărut.
Acest institut continuă să existe și în zilele noastre. Un alt institut care mai târziu și va purta numele este Institutul de Istorie Universală. Da? Este creat în aprilie 1937 de Nicolae Iorga, prin care urmărește să integreze toată istoria noastră națională în plan regional, adică în planul peninsulei balcanice, relațiile noastre cu celelalte state, cum a fost și chestiunea războaielor balcanice, dacă e să spunem aici, da? Alianța cu grecii, cu sârbii, împotriva turcilor și așa mai departe, dar și integrarea istoriei în contextul continentului nostru, european. Da? De asemenea, valorifica prin acest institut sursele fundamentale de istorie medievală, istorie modernă și contemporană ale României, istoria minorităților, istoria armatei, istoria familiei în spațiul românesc, dacă e să spunem așa. Astea ar fi printre instituțiile care au fost create spațiul românesc, care ele astăzi încă există și activează. Au fost instituții pe care Iorga le-a creat și în afara țării, și aici aș putea să amintesc, este vorba de Institutul de Român de Cultură și Cercetare Umanistică de la Veneția. Da? Aici Iorga, am omis să spunem la început, că a fost pe lângă istoric pasionat de viața academică, a fost și un iubitor de artă. Da? Și aici a și susținut pe cercetătorii români în domeniul artistic, în special pe istoricii de artă, pe arhitecți, oferindu-le această posibilitate de a cerceta bibliotecile, arhivele și pinacotecile din Veneția și de a explora tot ceea ce a însemnat mai degrabă cultura renașentistă, ca să spunem așa. Da? După cum știți, Veneția a fost un centru important în perioada renașentistă. Și ar mai fi, după părerea mea, Academia Română de la Paris, creată de Iorga și această casă romană de la Veneția, care a fost Institutul Român de Cultură și Cercetare. Și care, așa cum ai spus, funcționează și în zilele noastre și, da, din câte știu, periodic, această instituție oferă burse de studiu în continuare celor care doresc să se afirme în acest domeniu al, da, este istoriei artelor. Programul de burse pentru pasionații de artă. Cred că și Casa Română funcționează tot sub egida Academiei Române, da, ca și Academia din România. Da. În paralel, Iorga s-a îngrijit și de înființarea unor publicații științifice sau cotidiene, să spunem. Cea mai prestigioasă publicație înființată de Iorga rămâne, fără doar și poate, revista Istoric, o revistă care apare și în zilele noastre, o revistă prestigioasă, indexată astăzi în bazele de date internaționale, prezentă în marile biblioteci ale țării și ale lumii. Pe lângă această revistă, de numele lui Iorga, se leagă și înființarea ziarului Neamul Românesc. De fapt, cred că aceasta este și cea mai cunoscută publicație, da, înființată de Iorga, o publicație pe care a susținut-o din toate puterile și se spune că la un moment dat au existat zile, săptămâni, luni când Iorga acoperea toate rubricile acestui ziar. Să vedem care a fost, cum a luat naștere în primul rând această publicație și care a fost evoluția ei în timp. Da, aici ne ducem puțin și pe partea, dimensiunea sa publicistică, ca să spunem așa. Iorga a fost și un bun publicist. Vă spuneam la începutul descrierii vieții sale că el, de la o vârstă destul de fragedă, a publicat. Da? De la 13 ani are primul articol. Primul articol în revista Românul, dacă nu mă înșel, a unchiului său, din partea mamei, Manuel Arghioropor. Este vorba de un articol despre politica adusă de Bismarck în Europa și mai mult despre ideea aceasta de unificare, care îl va și urmări pe Iorga mai departe în activitatea sa. Cum spuneai și tu, cel mai important, hai să spunem, ziar cotidian pe care Iorga l-a înființat a fost Neamul Românesc. Dar pe lângă asta au mai existat și altele. În idei, ca să urmărim doctrina conservatoare a cărui Iorga era adept, să zicem.
A mai fost revista Drum Drept, Cuget Clar și Floarea Darului. Au fost printre publicațiile lui Iorga. Dar cel mai însemnat și cu activitate îndelungată a fost această revistă, acest cotidian Neamul Românesc, care a fost ca o conștiință a națiunii române. Cum spuneai și tu, în cadrul acestui, hai să-i spunem, ziar fondat în mai 1906, care era o publicație bisăptămânală, care apărea tot la două săptămâni inițial, Iorga oarecum urmărea să educe, să informeze tânăra generație despre ideile naționale, despre ideile naționalismului românesc, da? În care se urmea ideea de unitate, ideea de iubire către țară, de patriotism. Spune că Iorga scria zi de zi acest ziar. În vreme de război, chiar și în timpul primului război mondial, Iorga a scris. Și chiar și în perioada de pace, Iorga scria neîncetat în cadrul acestui. De fapt, dacă nu mă înșel, în perioada primului război mondial, ziarul devine cotidian. Da. Atunci, chiar în 1911, parcă. Da, deci înainte de primul război mondial. Da, în perioada aceasta, da. Fiind chiar și o idee care pe mine m-a, cum să zic, oarecum m-a dat așa peste cap, a fost faptul că acest cotidian ajungea și la românii care se aflau pe front. În primul război mondial, românii citeau Neamul Românesc. Acesta devenind ca o oglindă fidelă a tot ceea ce se întâmpla în societatea românească în cadrul primului război mondial și după. Da? Pentru că Iorga a continuat să scrie în acest editorial și până în 1940, când i-a fost curmată viața. Deci a fost un, cum să spunem, conștiința neamului românesc acest ziar. Adică Iorga scria tot ce ținea de învățământ, de armată, de partea socială, de partea politică din țară. Scria neîncetat, zi de zi. Apropo de numele acestui ziar, Neamul Românesc, știm că Iorga, ca majoritatea intelectualilor de la începutul secolului 20, a fost un susținător activ al ideii naționale, al ideii unității, realizării unității tuturor românilor. A activat în asociații care au avut ca și obiect de activitate, să-i spunem folosind un limbaj ultracontemporan, realizarea unității tuturor românilor. Aspect despre care te-aș ruga să ne vorbești în minutele care urmează. În ce a constat efectiv implicarea lui Iorga în mișcarea națională? Cum spuneam, ideile acestea au venit și pe publicația aceasta a Neamului Românesc, principal implicația sau implicarea, mai bine zis, a lui Iorga, ceea ce privește unitatea românilor, a venit în mod special, să spun așa, prin susținerea sa pe care el o avea către populația românească din substăpânirea austro-ungară. Pentru românii din Transilvania sau din Bucovina, provincii care se aflau de multe decenii sub stăpânirea aceasta a dualismului austro-ungar. Iorga a fost cel care trezea în conștiința românilor ideea de unitate. Da? El a fost cel care, să spunem așa, a fost pro intrării României în război de partea Antantei. Da? De la începutul războiului. Exact, de la începutul războiului a susținut această idee pentru că românii aveau nevoie de unitate și acest lucru nu se putea face decât prin acest război de întregire național. Chiar și înainte de 1914, Iorga s-a regăsit implicat puternic în ceea ce înseamnă viața românilor din Transilvania, a călătorit mult în Transilvania. În 1906, dacă nu mă înșel, a făcut o călătorie prin Transilvania, în urma căreia a și publicat un volum intitulat Sate și preoți din Ardeal, făcând aluzie la faptul că dascălii și preoții români din Transilvania au fost cei care au menținut vie flacăra românismului pe aceste meleaguri. Totodată Iorga a fost și președinte al acelei ligi culturale pentru unitatea realizarea unității poporului român. Funcție pe care, dacă rețin bine, a preluat-o de la Vasile Lucaciu, cel care a deținut poziția de președinte în anii primului război mondial. Și
nu în ultimul rând, prin discursurile pe care le-a susținut în anii primului război mondial. Iorga s-a remarcat ca un susținător al ideii unității naționale. Îți propun să, înainte de a continua discuția noastră, îți propun să facem o mică pauză și să urmărim pe ecran câteva imagini, fotografii din, din activitatea lui Nicolae Iorga, câteva fotografii cu casele în care acesta a locuit. Iată, aici avem o fotografie de tinerețe de la începutul secolului 20. Nicolae Iorga la, la biroul de, de studiu. Se spune că Iorga avea o statură impozantă. Profesorii mei de la Cluj. Când intra la, spune că intra la, la cursul destul de precipitat, cu ochii s-a cerbat în ceea ce spunea și când fixa un student, nu-l lăsa din privire până când studentul se intimida și își lăsa privirea în jos. Atât de cuprinzător era în ceea ce spunea. Iată încă o nouă fotografie cu Iorga la, la biroul de, de lucru. Începusem să spun aici o fotografie din aula Academiei Române, Iorga susținând un discurs. Începusem să spun că Iorga, iată, și din această imagine ne dăm seama, a avut o, o era așa o figură impozantă. Da. Eu n-am reușit să ajung la București să văd tribuna de la care Iorga susținea cursurile, dar profesorii mei de la Cluj au avut ocazia să viziteze acea aulă și să vadă tribuna de la care Iorga își susținea cursurile și ne spuneau la ore că era o tribună imensă, un om obișnuit de-abia se vedea după această, această tribună. Aici avem o fotografie cu Iorga în timpul, în timpul unei campanii electorale, cred că dacă nu mă înșel este cea din 1931. Fotografie. Aici avem o fotografie de la o recepție dată în cinstea lui Iorga în, în Polonia. Așa cum ai spus, Iorga a scris nu doar despre istoria noastră națională, a scris despre istoria popoarelor din Balcan, despre istoria polonezilor, cehoslovacilor. Aici avem o fotografie din Franța, cred că din momentul, din ziua în care lui Iorga i-a fost conferit titlul de doctor honoris causa al Universității din Sorbona. Iarăși cu un grup de participanți la una dintre întrunirile electorale. Iorga în casa sa de la Sinaia. Iată o fotografie celebră, Nicolae Iorga alături de mareșalul Iosef Pilsudski, fostul lider al Poloniei interbelice. Iarăși o fotografie cu Iorga alături de participanții la o întrunire electorală, premergătoare alegerilor. Iorga purtând ținuta de doctor honoris causa al Universității din Oxford. Iarăși Iorga alături de Carol al II-lea în timpul unei manifestări politice. Nicolae Iorga alături de diplomatul Nicolae Titulescu. Iarăși un mare personaj în istoria noastră. Iarăși o, aici o fotografie alături de regele Carol al II-lea. Iarăși alături de Carol al II-lea. La fel, alături de regele Carol al II-lea, alături de Carol al II-lea, viitorul rege Mihai I și de patriarhul Miron Cristea. Și aici îl avem pe Iorga alături de, de cea de-a doua soție, Ecaterina Bogdan, la, pe terasa casei de la Vâlenii de, de Munte. Aici avem o fotografie cu casa în care s-a născut Nicolae Iorga, casa memorială de la Botoșani, casa de la Vâlenii de Munte și casa de la Sinaia. Casa din care în 27 noiembrie 1940 a și fost ridicat de comandoul trimis să-l execute, să-l elimine de pe scena istoriei, așa cum, cum ai spus. Îți propun să povestim în continuare puțin despre activitatea
publicistică și editorială a lui Nicolae Iorga, cea care cu siguranță l-a făcut celebru. Iorga a scris poate mai mult decât un om normal ar putea citi într-o viață. Dacă ar fi să ne luăm după datele care circulă în mediul online, Iorga a publicat peste 1000 de volume, zeci de mii de articole, mii de recenzii și așa mai departe. A fost un autor foarte prolific. A scris nu doar istorie, a scris literatură, critică literară, poezie, memorialistică, dramaturgie și așa mai departe. A fost un om despre care în epocă se spunea că scrie în fiecare zi a săptămânii câte o carte, iar duminica, pentru că e ziua liberă, scrie câte două cărți. Te-aș ruga să povestim puțin despre principalele direcții de cercetare istorică cultivate de Iorga și despre cele mai semnificative titluri care au apărut. În acest sens, Iorga, cum ai spus și tu, a fost un mare poligraf. A scris enorm. Nu știu dacă cineva mai putea vreodată să scrie atât, nu numai din istoria noastră națională, dar întreaga istorie. A scris enorm. Direcțiile... Și reținem, el nu a avut mijloacele tehnice pe care noi le avem la îndemână astăzi. Exact. A scris totul în cerneală și hârtie, ca să spunem așa. Da, direcțiile sale în sensul acesta au fost, bineînțeles, spre istorie. Opera sa istorică a fost destul de vastă. A scris destul de mult despre istoria românilor. 10 volume de istoria românilor. Volum la care și lucra în momentul în care a fost, dacă nu mă știu, ridicat de legionari. S-a legat de, cum ai spus și tu, sate, mănăstiri, preoți din spațiul românesc, drumuri și orașe din România, istoria lui Mihai Viteazu, istoria lui Ștefan, pe partea aceasta, istoria Imperiului Otoman. Acest lucru m-a șocat, ca să spun așa, pentru că a fost primul care a scris o istorie a Imperiului Otoman completă. S-a spus despre el că a scris o istorie a Imperiului Roman atât de completă. De asemenea, Iorga a fost și un mare literat, a scris poezii. Avem și un volum, dacă nu mă știu, primul său volum a fost cel din 1893, poezii. Da? A scris istoria literaturii române din secolele de la 1688 și până la 1821 și după această perioadă. Da? De asemenea, a scris memorialistică. A fost și un memorialist foarte bun. Una dintre lucrări este și cea care o avem aici în față. Oameni care au fost, în 3 volume. Autobiografia sa, în care avem o operă vastă de 800 de pagini. Da? De asemenea, a mai scris Jurnale ultimilor ani, 1938-1940, o lucrare foarte frumoasă. A scris piese de teatru, a scris drame istorice. Putem să spunem aici Învățătura lui Ștefan cel Mare este una dintre aceste drame istorice. Tudor Vladimirescu sau Sfântul Francisc din Assisi, iarăși o lucrare de dramă istorică frumoasă. A scris foarte multe studii de călătorie. A scris studii de critică teatrală, de asemenea, cum ai spus și tu, a scris multe articole, în special în ziarul său Neamul Românesc. Deci a avut o activitate publicistică destul de vastă, enormă. Peste 1250 de volume, în care ai spus și tu, mulți dintre noi nu reușesc să scrie poate în zilele noastre 20 de volume în toată viața. El a scris enorm. Da. În primul rând, Iorga avea o capacitate fenomenală de a parcurge un text. Se spune că avea propriul său sistem de a lectura un text și era capabil ca în câteva ore să lectureze un tom de câteva sute de pagini. Da, așa este. O memorie foarte bună. O memorie foarte bună. Apropo, spuneai la un moment dat că vorbea mai multe limbi. Tot așa, de domeniul legendelor ține și faptul și informația referitoare la faptul că ar fi învățat limba suedeză sau limba turcă în timpul unei călătorii de la București la Istanbul sau la Stockholm. A avut capacitatea aceasta extraordinară de a scrie foarte mult, foarte
Lejer a publicat foarte mult, dacă rețin bine, doar în 1913 a publicat 40 de cărți. Da, 40 de cărți într-un an. Păi sunt oameni care nu citesc 40 de ani, 40 de cărți într-un singur an. Și așa cum am spus, Iorga nu s-a limitat strict la istoria noastră națională. A scris și despre istoria popoarelor învecinate și aș vrea să mai adaug o completare la ceea ce ai spus. La un moment dat, Iorga scrie prima istorie a poporului, a Albaniei și a poporului albanez. O lucrare care, din păcate, în limba română a fost tradusă destul de târziu, de-abia în 2019, dar o lucrare pentru care România, prin Nicolae Iorga, a obținut ieșirea la Marea Ionică, pentru că Iorga a primit pentru acea lucrare, din partea regelui Albaniei, o vilă în sudul Albaniei, pe țărmul Mării Ionice, o vilă în care urma să ia naștere un institut cultural român, care, din păcate, datorită asasinării lui Iorga și izbucnirii cel de-al doilea război mondial, nu a mai putut fi creat. Deci, iată, un om care a scris mult, a publicat foarte, foarte mult și chiar dacă această cantitate de material publicat ne poate duce cu gândul că Iorga ar fi tratat anumite subiecte într-o manieră superficială, nu este adevărat. El a tratat fiecare subiect cu foarte multă seriozitate, dovadă faptul că majoritatea lucrărilor pe care Iorga le-a publicat sunt valabile până în zilele noastre. Teoriile, informațiile prezentate în acele volume sunt valabile, stau în picioare până în zilele noastre. Este actual. Este actual. Datorită bogatei sale activități universitare, academice, editoriale, Iorga a fost primit în primul rând în Academia Română, dar și în alte instituții academice din Europa și din străinătate. Să vedem în ce instituții academice a fost primit Nicolae Iorga. Și tu, la început, el în acei ani de studii în străinătate, el a activat, dacă nu mă înșel, a cercetat peste 40.000 de volume în biblioteci, universități, arhive din toată Europa, colindat practic continentul. Da, el a fost numit și membru titular în unele instituții din acestea importante, cum a fost Societatea de Geografie din Lisabona sau chiar Academia de Istorie din Santiago de Chile, asta în America de Sud, dacă e să luăm așa. Și a făcut parte de asemenea și ca din Societatea de Istorie de la Paris și alte academii din spațiul italian. De asemenea, ca și răsplătirea eforturilor sale academice, a primit diverse titluri și în special am văzut și în fotografiile pe care tu le-ai expus aici acel titlu de doctor honoris causa din mai multe universități europene, da? Barcelona, Oxford, Bratislava, Cracovia, Paris, Roma, bineînțeles, și așa mai departe. Era un savant apreciat în toate aceste centre universitare, științifice ale lumii, dovadă faptul că în momentul în care Iorga este asasinat în noiembrie 1940, câteva zeci de instituții de cultură, instituții academice, instituții universitare au arborat steagul negru în Bernă, în memoria celui care a fost Nicolae Iorga. O altă latură a activității lui Nicolae Iorga, cea care i-a adus și multe acuze, să spunem, a fost cea politică. Iorga a fost și un om politic și a înființat propriul partid la un moment dat, a fost președinte al Camerei Deputaților, președinte al Camerei Senatului, a deținut în mai multe rânduri portofoliul de ministru, chiar și portofoliul de prim-ministru, a fost unul dintre susținătorii în anumite etape ale regimului instaurat de regele Carol al II-lea, a fost un inamic declarat al extremei drepte. Haideți să vorbim puțin și despre această dimensiune a activității lui Iorga, dimensiunea politică. Da, poate că
am avea nevoie astăzi în clasa asta, această politică care se coboară destul de jos astăzi, am avea nevoie de acest exemplu ca un politic pe care l-a reprezentat Iorga. Cum ai spus și tu, Iorga a deținut mai multe funcții politice. Da? A fost președinte al Camerei Deputaților, a fost președinte Senatului, chiar senator, a fost și ministru al educației o vreme, da? În timpul lui Carol al II-lea, a fost ministru de interne și ministru secretar de stat. Iar în anii 38-40, pe sfârșitul domniei lui Carol al II-lea, a fost și consilier regal. Ca și om politic, Nicolae Iorga a avut și părți pozitive și părți negative, care, după părerea mea, au fost influențate foarte mult de conjunctura în care se afla România la acea vreme. După cum știți, Iorga a fost un savant și în politică putem să spunem că avea idei bune, idei care probabil puteau schimba fața României. El a fost, cum ai spus și tu, promotorul a ceea ce a fost Partidul Naționalist Democrat împreună cu A.C. Cuza, în 1910, care susțineau ideile conservatoare, ideile naționalismului cultural românesc. Bineînțeles, aveau printre acestea și idei antisemite. Da? Nu pentru că Iorga vedea un pericol în evrei, ci vedea mai degrabă o concurență. Iorga era adeptul muncii, ca să spunem așa, și susținea, din punct de vedere politic, acest curent al naționalismului, evreii fiind văzând mai degrabă ca un factor care încetinea comerțul românesc, nu ca un pericol, cum au văzut de altfel alții. Pe lângă acesta, el a fost și cel care, imediat după unire, în 1919, a contribuit foarte mult la crearea acelui bloc parlamentar, care venea alături de alte partide în sprijinul noului guvern. Pentru că România, noul stat creat, intra într-o perioadă de schimbări, era nevoie de o guvernare de fier. Iorga a fost acolo, a creat acest bloc parlamentar pentru o mai bună situație a țării. În 1926, dacă să continuăm pe această linie, el a fost, cum să spunem așa, a fost la inițiativa lui Iuliu Maniu, a fost obligat să spunem să fuzioneze cu Partidul Țărănesc, lucru care nu a funcționat. După o scurtă vreme, această fuziune se rupe, iar Iorga încearcă să readucă în prim plan fostul Partid Naționalist, devenit Partidul Național, dar care nu va mai avea o influență în spațiul românesc. Sunt mai multe evenimente care se petrec în această perioadă, iar din punct de vedere politic, cariera lui Iorga va fi destul de mult influențată și o să vedem și de venirea pe tronul României lui Carol al II-lea. Așa cum spuneam adineauri, Nicolae Iorga a fost unul dintre cei care au susținut domnia și regimul autoritar al lui Carol al II-lea. Ca orice politician, a avut și puncte bune și puncte slabe, realizări și eșecuri pe plan politic. Crezi că această apropiere pe care Iorga a avut-o față de Carol al II-lea a dus la aruncarea acestui văl sumbru asupra carierei sale politice? Cum am spus-o și la început, probabil dacă conjunctura politică ar fi fost alta, iar la conducerea țării ar fi continuat un regim democratic, Iorga probabil ar fi fost într-o altă ipostază. Într-adevăr, apropierea de Carol al II-lea, din punctul meu de vedere, l-a pus într-o oarecare umbră pe Nicolae Iorga. Dar, cum spunea, el a afirmat la un moment dat, dacă nu mă înșel, din memoriile lui Argentoianu, că din acest punct, din 1930, când Carol a venit, revenit pe tronul țării, România nu mai putea să facă ce vrea, ci doar ce se putea. Asta și spus Iorga și din păcate așa și fost. Pentru că el a continuat să mențină aceste idei naționale, dar regimul cel care a venit al monarhiei autoritare a dus România încet încet spre, să zicem, instaurarea regimului acestea totalitare. Și l-a pus în umbră pe Iorga pentru că a fost oarecum obligat să intre în jocul acestea obligate politice a lui Carol al II-lea. Foarte multă lume îl acuză pe Iorga că a fost un
personaj obedient vis-a-vis de regele Carol al II-lea. Însă această afirmație nu este întru totul adevărată, pentru că au existat și mici tensiuni între cei doi. Bineînțeles. La un moment dat, de exemplu, după 1938, după instaurarea regimului autoritar, Carol a impus pentru demnitari portul uniforme. Iorg a fost unul dintre cei care a criticat portul acestei uniforme, venind înapoi în 1937, speriat puțin de mersul lucrurilor, Iorga s-a retras, a făcut un pas în spate, s-a retras de la universitate și din viața publică, a revenit în 1938, iar în 1940 a fost scos definitiv de pe scena istoriei. Deci nu a fost într-o totul obedient față de Carol al II-lea. A avut și el momentele sale în care a respins anumite politici pe care le ducea regele Carol al II-lea. Așa cum am spus adineauri, Iorga a fost unul dintre cei mai mari dușmani ai mișcării de extremă dreaptă. Da. În 1932 el a scos practic în afara legii garda de fier datorită unui episod de calomniere. Corneliu Zelea Codreanu, liderul mișcării de extremă dreaptă din România, a fost arestat și știm ce s-a întâmplat, a fost ulterior asasinat în închisoare, iar acest asasinat a fost pus pe seama lui Iorga. Mai apoi, în 1940, pornind de la acest episod al asasinării lui Zelea Codreanu, legionarii l-au condamnat la moarte și în noiembrie 40 l-au executat. Să vedem cum a sfârșit Iorga, cum s-a consumat acest episod din noiembrie 1940 și care sunt teoriile legate de acest moment. Pentru că urmăream zilele trecute un material, celebrele emisiuni 5 minute de istorie realizate de domnul profesor universitar Adrian Cioroianu, care dânsul prezenta câteva teorii referitoare la acest episod al asasinării lui Iorga. Acest episod al asasinării lui Iorga pot să zic că este marcant în istoria noastră, pentru că pierdem, noi poporul român, pierdem unul dintre cei mai importanți oameni politici, istorici și un erudit, ca să spunem așa. În jurul asasinării lui Iorga au existat aceste, să zicem, trei teorii mai mari. Una dintre ele este teoria acel comando legionar care este trimis să-l anihileze pe Iorga, despre care o să detaliem puțin. O altă teorie spune că în acest comando ar fi avut cu acest comand ar fi avut legătură și Stalin, care urmărea situația grea din țară și dorea oarecare situație grea pentru a putea instaura un alt regim de factură totalitară. Și a treia teorie, în care eu am cunoștință, probabil că mai există și altele, este că Ion Antonescu, care vine din 1900, din septembrie 1940 la conducerea țării, știa de acest asasinat, avea cunoștință, pentru că, după cum știi, legionarii își pregăteau din timp aceste asasinate, da? Era practic o manevră de-a lor să conducă în sensul acesta. Aveau acel cult al asasinatului, dacă vrei. Și în septembrie acelui așa anul 1940, ei întocmesc anumite liste negre, pe care sunt trecuți toți cei care erau considerați împotriva dușmanii mișcării. Exact, împotriva mișcării legionare. Și se pare că pe aceste liste era trecut Ige Duca, bineînțeles, Armand Călinescu, era trecut și Iorga. Antonescu probabil că știa. Se spune că aici unii spun că Antonescu n-ar fi avut nicio implicare, că nu ar fi fost implicat în acest lucru. Dar există un, să zicem așa, un exemplu găitor în acest sens, și anume faptul că atunci când a fost descoperit cadavrul lui Iorga, nu a fost permisă autopsia lui, din ordinul lui Antonescu. Și acest lucru, eu cred că pune semne de întrebare. Da, probabil că a știut, dar nu a făcut nimic ca să împiedice asasinatul, cunoscut fiind faptul că
Iorga s-a declarat împotriva unui regim militar încă din momentul instaurării acestuia de către generalul Ion Antonescu. Dar cea mai plauzibilă este cea asasinatului condus de comandul acesta legionar. Da. Care, după cum știi și tu, l-au ciumit, ca să spunem așa, pe Iorga. A avut o moarte cumplită. Din păcate, timpul alocat emisiunii noastre a ajuns la final, însă înainte de a pune punct, aș dori să te mai întreb un singur lucru. Suntem profesori de istorie, cochetăm și noi cu cercetarea istorică. Dacă, să spunem, Iorga ar trăi, ce sfat crezi că ne-ar oferi nouă, tinerilor istorici și profesori? Îmi place întrebarea ta, e o întrebare destul de bună. În primul rând este greu să intrăm, cel puțin așa, la nivelul care îl avem noi, în mintea acestui savant Iorga, dar totuși haide să încercăm și să, probabil dacă Iorga ar fi trăit în zilele noastre, că, mai ales că el a și fost profesor, primul sfat pe care mi l-ar da ar fi acesta de a munci continuu, pentru că ai văzut și el, muncea efectiv, zi de zi. A munci, a persevera în ceea ce faci. Până la urmă, a fi istoric, asta înseamnă să muncești, să cauți, să citești, să interpretezi. Da? De asemenea, eu cred că Iorga ar fi spus așa, în felul următor. Un lucru foarte important este ca fiecare dintre noi, nu că suntem neapărat profesori de istorie, este acesta să ne cunoaștem țara, să cunoaștem istoria și nu numai istoria, că el a făcut-o, ai văzut, din mai multe perspective. A cunoscut țara din toate punctele de vedere. Adică, oarecum, să avem o cultură generală a țării noastre. Să ne-o cunoaștem din fir în păr, ca să spun așa. Perfect. Îți mulțumesc foarte mult pentru răspuns și pentru prezență. Sper că dialogurile noastre pe teme istorice vor continua și cu alte ocazii. Da. Le mulțumesc și telespectatorilor noștri că au fost alături de noi, iar până săptămâna viitoare îi invit să nu uite faptul că un popor fără cultură este un popor ușor de manipulat. Toate cele bune!